Salut și bine v-am găsit la o nouă serie Smash Hit. Din nou o să fac multe serii, o să mă și țin de ele, să sperăm. Dar oricum e o prezentare. Așa. Am descoperit ceva. Deci, de exemplu, hai să zicem pop. Buy now. Vă zic doar. Hop. Ce? Așa. Și vă arăt acum ceva. Dacă s-ar și face. Ok, lasă asta. O să vă arăt altă dată. Checkpoint. De ce m-a dat de la început? De ce? Oricum nu contează. Am ajuns la un infinit care ăla nu mai știu cine a fost. Dar nu știu de ce chiar așa mi apărea infinit. E tare jocul. Nu am ce să zic. Nu o să zic că nu e tare, că asta înseamnă să mint. Vi-l recomand să vi-l luați. Cum? Deci, zici-mi cum. Trebuie doar un simplu click în acea zonă unde vrei să dai. Și habar n-am. Asta dacă dau pe ea am un timp limită. Și pot să dau cu bile fără să-mi ia... să-mi ia din bilele acestea. Dacă rămân fără bile, s-a terminat jocul. Checkpoint 1. Jackpot. Hai că până acum o duc bine. Nu știu cum încape caracterul meu în chestia asta mică. Lângă orica asta mică, de exemplu, cum încape. Nu se poate. A, da, și dacă mă lovesc de ceva îmi dă minus 10 bile. Încep să te enervezi când nu mai ai bile. Hai. Nu! Am fost ocupat să iau alea și nu am mai putut. Să pic cealaltă. Hai. Dacă am observat că eu vorbesc foarte încet în video și asta vreau să rezolv. O să vorbesc ca Traian Băsescu. E mai bine. E și problema că sunt puțin răgușit în unele faze. Hai, checkpoint 2. Asta e cea mai enervantă.
Cred că o să fac și un vlog când o să ies cu pennyboard-ul. Ar fi o idee bună. Iată numai multe bile. Bă, dă-te bă! Sticlă nesferită. Țintă bună! Și ăsta e ca un spray rom. Cu 3 bile! E bine că dau cu 3 bile. Oh, dau din nou cu o bilă. Ce păcat. Chiar începea să-mi placă. Presimt. Am văzut că se sparg geamul, dar nu știu cum. Că nu l-am atins. Aia care... Cum? Hai că am 3 de-astea. Cam așa se face. Nu. Am 4 de-astea. Pare că maxim 4 erau. O să iau pe aici. Cu asta. Jackpot. Cum? Cel mai enervant checkpoint. Hai să dau aici. Că nu cred că am șanse chiar să... Am dat-o degeaba pe mapa asta. Cum? Îmi place că are o grafică bună la animație, la de-astea. Adică e foarte ok jocul ăsta. Nu. Pac, pac. Ce enervant e aici. Și aici murisem.
Ce chestia asta? Ce prostie asta? Ce s-a întâmplat acum? Bă, da, e intensă chestia aia. Oh. Deci nu dau continuu făntului. Oricum știu că o să mă dea de la început. Băi, cam atât a fost cu acest episod, cu această serie, dar vreau să văd dacă arată. Nu contează. Ok, cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Cipri și ne vedem în următorul episod serie. Pa!